Trecem acum către clasa avansați 4. Ne întoarcem la piloți din județ. Andrei Apostol, Opel Corsa OPC 300 de cai și un model 1.6 turbo. Haideți să vedem ce va reuși să facă Andrei în parcursul său. Din păcate, iată, dărâm acolo jaloanele traseului. Vorbim din nou de penalizare pentru pilotul pe care îl vedem în această trecere. Andrei și-a început parcursul în super slalom cu o victorie. Nu aceasta însă va fi manșa definitorie pentru pilotul din Râmnicu Sărat, ce acum este prezent în Brașov. Un timp bun, dar din păcate acele jaloane dărâmate vor costa timp. 41-19 timpul lui Andrei.